Administrația financiară Ploiești a decis să pună sechestru pe mai multe autoturisme ale societății Drumuri și Poduri Prahova și pe două terenuri, având în vedere datoriile neplătite către stat. Mașinile au fost deja scoase la licitație. Cu 663.000 de lei aproximativ a fost aplicat un sechestru asupra unor bunuri mobile, pentru care este organizată licitație în data de 31 martie. Licitația va fi anulată fie dacă există o sentință judecătorească în acest sens, deci dacă au făcut contestație la măsurile noastre de executare și au obținut o asemenea sentință, fie dacă până la data licitației fac dovada achitării sumei din titlurile executorii care stau la baza procesului verbal de sechestru. Societatea Drumuri și Poduri are obligații restante către stat de aproximativ 856.000 de lei. Firma Drumuri și Poduri, la care de altfel Consiliul Județean Prahova este acționar majoritar, nu este în faliment, însă din cauza faptului că nu a avut lucrări pe care să le execute, nu a avut nici bani să achite datoriile către bugetul de stat. Se fac eforturi ca în zilele următoare aceste datorii să fie achitate. Cea mai veche sumă care ar fi trebuit achitată de către Drumuri și Poduri a avut termen scadent 25 noiembrie 2010. Chiar dacă este o societate de stat, aceasta nu face excepție de la reglementările în vigoare ale codului fiscal.